Se declară susținători ai valorilor europene și integrării Republicii Moldova în Uniunea Europeană, dar preferă să elogieze armata unei țări care nu există. Câțiva membri ai Platformei Demnitate și Adevăr au sărbătorit aseară Ziua Apărătorului Patriei în Piața Marii Adunări Naționale. Membrii Platformei Demnitate și Adevăr chefuiau nestingheriți cu paharele în mâini chiar în fața clădirii guvernului. Nu ar trebui o sticlă, dar nu ne aduce nimeni. Dar până acum câte ați avut? Multe. Noi am pierdut numărul la sticle. Sărbătorim 23 februarie. Aveți vin, din câte am observat? Care e observat? Nu, ai văzut sticla cu vin? Da. De ziua bărbaților și vrei să bem Coca-Cola? Germani sovietici care noi am luptat, care noi am slujit, care serviciul care am purtat Ziua bărbaților. Ziua bărbaților. Printre petrecăreți era și bărbatul care a dat cu piciorul într-un jurnalist în timpul protestelor din fața Ministerului de Interne din noiembrie 2015. El băteu un moșneac și o babă. Da, am vrut să-i dau un cior în fund, dar nu l-am ajuns. Am două dosare penale. Nu mă tem. Ziua Armatei Sovietice a fost celebrată pentru prima dată în anul 1922, ulterior a fost redenumită în Ziua Apărătorului Patriei.